Salutare tuturor, la primul joc cu acțiune. Nu pot, dar ne plăcă cu acțiune, cu aventură și horror. Deci haideți să începem. Vom juca cu... jucăm cu... Capitan Dan. Poate bătem. Oh, ce cu drept acțiune. O, nebune, oh. Bă, dar puteți da asta cu frate, du-te naiba. Deci n-avem omul bun. N-avem omul foarte bun. M-am enervat, bă, hai. Ce Dumnezeule mă bate și-a frate, nu înțeleg. Dar nu-mi băgat nimeni. Orice ar fi, poate o câștiga. Bă, dar tu ai magie, frate, nu știu cum se ia magia. Că abia ce-am descărcat, dar. N-ai bă de vrut. Mor! În la finală. Mor, iubitre, mor. M-am făcut pregătit, acum sunt foarte, foarte pregătit. Hai, mă, bună că tu nu scapi. Knockout! O loc! Am trecut. Capitan Dan este. Trecem la următorul. Capitan Don. Hai, mă, nebună, nu trece așa. Ce naiba? Ia, mă, mișcă-l! Ce naiba? Ne bate sergentul. Tony. Cine mai e? Tony să frate. Că prea șmecher se dă. Knockout. Că loc mi-a dat, frate. Round 2. Fight. Cine bate, mă, cu Capitan Dan? Haide-mă. Cine-l bate, mă? Cine? Cine? Cine, mă? Cine? Cine? Cine, mă? Eu sunt Capitan Dan. Vă spar. Și chiar dacă mi-a dat knockout, toate omul, toți. Knockout, pe loc, pe loc. Knockout, frate, hai, mi pune-te cu tot cu Capitanul Dan. E mișcarea asta, ține foarte bine, încercați. E jocul de ăsta cu acțiune făcut în 2017. E nou. Ce mai tare joc. Dar nu mai tare ca Mortal Kombat. Vom face la 10 abonați cu Mortal Kombat și cu Gangster 4. Knockout. Knockout. Tare. Capitan Dani wins. Pe ea e corect, frate, numai Capitan Dani. Piratul Jake. Oh, nebune. E când eram cu alții jucători, mă toți. Deci vreau să ies din joc neapărat. Dar să mă omoare, să mă avion. Mai bun.
Neapărat trebuie să mă moară, scuzați-mă, o să pornesc până să-mi iau alt sergent. A revenit cu Admiral Frank. Îi batem pe toți cu admiralul. Că am jucat cu... Știți, pe veteran. L-am bătut cu omul acesta. Și pe mine nu m-a bătut nimeni. Cu omul acesta. E foarte, foarte bun. Credeți-mă. Deja am jumătate de viață. Jumate. Aproape îl terminăm. Deja frate. Crezi că te rup în două. Dar Admiral Frank nu se pune nimeni. Și vreți mă, să mă bați? Hai de 3 puncte, dar ce faci după? Dă-i că vrei. Hai zis, dă-i, că după aceea ești mort. Cine dă e mort. Dar cred că nu putem să ajungem până la... El fiindcă am fumat de foarte mult timp, aproape 6 minute. Mor. Numărăți voi sergenții, adică admiralii. Nu caut pe loc, așa frate. Bravo, admiral Frank. Deci mai bate pe ăsta și pe încă, nu știu. Round 1. Fight! Mori, mă. Pe loc te bat. O, frate, nu începea cu drama. Aia care a început cu nebunia, moare ultimul. Nu caut pe loc, văzut? Round 2. Fight! Cât Antoni ești mort, frate, zic eu garantat. O, frate, începe. Că eu cum ești leșinat. Oho! Mamă nebune! Îmi dau vreo 2 knockout. Câștigat! Nu e greu. Curați de aici am murit, nu? Treci. Că să-l bat pe loc. Pe Jake, pe May. Deci cu mult acesta l-am bătut pe veteran, dar nu pot să ajung la el. Încă trece timpul. Caut. Frate, o să e bun la început. Poate vreau să-l știu, asta cum ești logic. Hai să stau cu minte. Deci tu m-ai provocat. Nu se pune nimeni, nu. Deaba dai, nu. Mă caut pe loc, dă-i frate acum, dă-i, sparge-l în două. Așa frate, nu caut. Nu caut, incredibil. Vreau de-ai, am murit. Nu rău pe aici.
bași pe general. Cred că o să-l bag pe ăsta și o să termin episodul, pentru că a trecut timpul foarte repede. Mărea că ne bate el pe noi. Nu poate să fiind ăsta începe ca prostul și tot îi dea. Eu nu știu să facă și mânturile astea are lor. Nu ai chestiile astea. Bă, m-a pus pe mine, stai unde și el n-a ținut. Mă caut, frate. Nu mă te pui pe mine. Să știi că te spart. O, nebunile, o. Moria la... No! Deci nu ne bate, ne facem de râs. Oh, fucking god! Oh, mami! Bă, mie să nu mă bată. Am gata, eu îl bat pe el. Nu mai are nicio șansă. Bă, cum frate mă bați tu? Că tu nu ai voie să bați lumea. Băi, mă caut. Deci să mă facem un la final, nu? Deci tu ai început așa, te-am lăsat, acum nu mai te las prea. Deci tu ai început din prima, așa, și nu-i corect. Nu-i corect, cățile. Frate, de cine m-a pus pe mine, frate, să fac chestia asta, frate? Tot îl bat. Ba, unde caut și m-am bătut. Și cam atât episodul acesta, nu uitați de like și să mai continui episoade. La vedere!